Doamnelor și domnilor, bine ați venit la spectacolul de gală al Festivalului Internațional de Muzică Populară Românească în grădina cu flori multe. Ne bucurăm enorm de mult că sunteți alături de noi și astăzi, dar și în toate cele zile în care s-a petrecut acest festival aici la Cernăuți. Le mulțumim din suflet tuturor celor care au pus umărul ca acest festival totuși să fie organizat la Cernăuți, să păstreze a 12-a ediție a acestei sărbători de suflet a românilor din Cernăuți. Totodată aducem alese mulțumiri partenerilor și sponsorilor. Nu este deloc simplu să organizezi un eveniment cultural, dar mai cu seamă un festival internațional. Un festival care, iată că reprezintă lampa de lansare pentru mulți artiști, atât din Ucraina, din regiunea Cernăuți, din alte comunități românești, dar și din alte țări. E o capacitate înnăscută a bucovineanului Iurie Lepcin de a antrena toate gândurile bune din România și din jurul patriei istorice, în acest spirit frumos de conservare, promovare a tradiției românești. Mă bucură foarte mult această prezență și prezență consistentă a consiliilor noastre județene. Pe această cale aș dori să le mulțumesc în formă oficială, în numele Ministerului și al Consulatului General României la Cernăuți, pentru acele două consilii județene și Prahova, care este prezentă și care prezentă aici și care menține această solidaritate, spirit comun de valori cu noi, cu toți și cu comunitatea românească din Ucraina. Este foarte important ca aceste valori să fie împărtășite de o parte și de alta a frontierei pentru binele nostru comun, pentru binele promovării valorilor românești, europene, în spațiile în care aceste valori nu se cunosc și în spațiile în care aceste valori nutresc în a fi promovate. Diploma de excelență, premiul mare și titlul de laureat al celei de-a 12-a ediție a Festivalului Internațional de Muzică Populară Românească în grădina cu flori multe, se acordă lui Iulian Emanuel Luncanu, Suceava!